Bună, am revenit cu episodul 3 din Pokémon. Da, după cum vedeți, nu sunt unde am terminat data trecută. Am mai jucat puțin off-camera, am cules acele berry-uri în acest timp și am bătut capitanul de aici. Stați o secundă, îmi sună telefonul. Am revenit și, da, cum spuneam, am bătut pe bossul din acest gym. Știu chestia asta e nașpa, dar trebuie să ajung mai repede acolo. Da, l-am bătut pe el. Și am o veste foarte mare, dar o să vă arăt când ajungem în acel loc. Ok, așa. Să vă arăt. Îl vedeți pe urâtul ăla blond, nu? Deci, l-am bătut pe el și m-am altceva să vă arăt. Să căutăm un Pokémon. Ok, hai să dăm. E un Minezumi. După cum vedeți, avem un Pokémon nou, un Shinx. Da, e printre Pokémonii mei preferați, de aceea l-am capturat. Și e un Shinx. Avem un Pokémon nou. Episodul acesta m-am gândit să-i dau până la level 10. Imediat. Am revenit, da, un Minezumi. Ok, hai Shinx. Să vedem. Wow, level 7, Spark. Wow, e puternic. Shinx, să recunosc, nu e prea puternic, dar îmi place, de aceea l-am capturat. Wow, foarte mult XP. Hai să căutăm alți Pokémon. Îmi să distrugem pietrele. Da, am la un Monkey, un atac care se cheamă Rock Smash. Și mai vreau să vă arăt ceva. Enter. Pokémon. A evoluat într-un Monferno în episodul 2 la final. Sumari. Ea este de tipul Fire și Fight. Adică foc și luptă. Nu mai este doar de foc. Cum era în prima evoluție. Acum că mă gândesc, s-au întâmplat destule în timpul acesta. Ok, hai să căutăm pe aici. Wow, în prima. Tot un Minezumi. Ok, hai Shinx. Shinx mi se pare bun. Nu prea are el viață mare, dar are atac. Abia aștept să evoluez. Nu știu sigur la ce level evoluă. Super, un Pokéball. Hai să căutăm pe aici. Un Starly. Super! Acum pot să dovedesc adevărata puterea lui Shinx. Uitați-vă aici. Boom! Oh, da. Da. Știu că... Așa. Wow! Un Growlite! La dor! Aș vrea să-l capturez, dar nu știu sigur dacă e rar sau ceva. Îmi trebuie viață. Super, avem level 10. Hai să mergem la spital. Și mai vreau să dau un anunț. Când voi face 10 subscriberi, voi face un episod special cu Pokémon, care va dura în jur de 20 de minute. Puțin, vă rog. Trebuie să facem. Așa, am revenit. Da. Să mergem. Vreau să continui pe acolo. Fiindcă, da, aș vrea să-i dau level la Shinx.
Sunt foarte curios la ce level evoluează. Dacă vă întrebați care e faza asta, acestea sunt niște pietre. Oh my god! Deci, acelea sunt niște pietre care nu pot fi sparte doar, adică care pot fi sparte doar cu unele atacuri. Iar Monkey are unul dintre atacurile acelea, care este Rock Smash. Uitați. This rock appears to be breakable. You have to use Rock Smash. That's yes. Și scrie Monferno, adică... Deci, i-am tot spus Monkey, ați observat acest lucru? Sincer să spun, eu abia acum am observat și mi se pare ciudat. Super, o bătălie! Acum vom putea dovedi adevărata putere a lui Shinx, luptându-se cu un antrenor de Pokémon. Bun, am omorât un Pokémon, foarte ușor. Ce? Nu vreau să schimb Pokémonul. Vedem. Tot un Shinx. Așa, i-am paralizat Shinx-ul. Cum? Așa. Wow, are un Shinx puternic. Da, tot Shinx-ul meu câștigă. Shinx-ul meu e cel mai tare. Da, da. Ok. Să... Știu că trebuie să ne batem cu el. Ce? Pokéball Repel. Trebuie să mergem la spital cât mai repede. Da. Așa. Ok, să mă nervos că de fiecare dată pietrele astea apar aici. Dar, de exemplu, să știți că sub unele pietre puteți găsi perle sau lucruri de genul acesta. Și o perlă o puteți vinde la magazin pe vreo 700 de bani. Sau 300 și ceva. Știu oricum sigur că peste cu mai mult de 100 de bani. Old Road? Ok, hai să vedem care e faza cu Old Road-ul ăla. Oh my god, câte nici nu m-am uitat că... Nu am realizat că avem atât de multe Old Road. Use. Așa. Trebuia să fim. Să vedem. Pescuim. Am mușcat. Să vedem ce pește am prins. Un Magikarp. Super, îl vreau. Știu că Magikarp în prima evoluție e foarte slab, dar pe la level 20 evoluează. Nu știu sigur dacă știți peștele acela mare albastru. E un șarpe albastru de apă. În acel Pokémon evoluează Magikarp. Mi se pare uimitor. Da, avem un Magikarp. No. Așa. Încă o bătălie, super. Cred că o să fac bătălia aceasta și, nu știu, o să ies. O să închid.
videoclipul, fiindcă deja avem 10 minute. Oh. N-are efect? La naiba. Trebuie să facem cumva Pokémon. Monferno. Ember. Știu că îl pot lua cu Ember. Așa. Acum e mai ok. Să vedem. Dacă e pe aici, nu mai trebuie să mă bag cu el. Super. A, da. Las-o altă. Ok, să vedem. Cine ia? Deci, nu înțeleg ce se întâmplă. Ăștia sunt cumva Dialga și Palkia? Nu, cred că e Dialga și ceva chestie. Oricum câtează ce ciudat e. Ce? Trebuie să accesez. Nu! Unde suntem? Unde ne aflăm? Nu știu unde suntem. Ok. O să închid videoclipul aici. Chiar nu știu ce nume să dau videoclipului. Deci, nu știu, ori al treilea pot. Oricum. Thanks for watching and pe data viitoare!